Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Ai dreptate în tot ce ai spus despre contract și Halil Ibrahim a avut ceva de spus să o apere pe doamna Sla cu personalitatea și autoritatea ta, dar nu a făcut-o și sunt mai multe săruturi de Crăciun pentru că nu au fost. A fi lăsat să se iubească în privat în viață îi doare, ceea ce înseamnă că actorii nu ar trebui să-și întemeieze o familie, în timp ce actorii s-au îndrăgostit, nu au ținut cont că au o familie, copiii au lăsat totul din film și soții căsătoriți. Și totuși pentru că așa e viața unui actor și acum unii comentatori spun că nu au voie să iasă împreună chiar dacă nu mai sunt împreună în emisiune, alții spun că ies împreună, alții speră să se căsătorească până la urmă și să-i trimită la lună în următorul comentariu. De miere, pai pe care să o crezi, mă rog, îmi pare rău că trebuie să o spun, dar asta este presa. Poate vă obosesc cu comentariile mele și pentru asta îmi cer scuzele de rigoare cu tot respectul pentru dumneavoastră. Adevărul este că de 5 ani descoperit loialitatea de veva urmăresc comentariile. Suficient deja pentru a-l justifica pe Halil și a denigra puterea lui Sla Turkoglu. Nimeni nu l-a obligat să rămână în sezonul 3. El însuși a decis așa. Sezonul 3 este un eșec și se dovedește că puterea Turkoglu este de vină. Iar Halil e alb și pufos, iar bietul nu este de vină pentru nimic. Sărmanul băiețel. Noi, fanii forței, suntem de asemenea foarte conștienți și nu trebuie să ne atârnăm tăiței pe urechi. Cu 9 luni înainte de plecarea forței, Nanuha și Halil făceau deja împușcături de probă, în secret, ca trădători, în spatele forței. Nanuca a studiat limba turcă și a fost elevă a lui Ayhan, iar Halil a învățat tocălărie și tir cu arcul. Cu o singură condiție, va deveni sponsor. Emane 3, doar în schimbul rolului principal în locul forței, și Halil a fost în comun cu Gașca Caramel Nazmiye, Oznur, Ayhan și Dans. Ei au creat astfel de condiții pentru forță încât ea a trebuit pur și simplu să plece și să rămână fără serviciu timp de 6 luni. Și nu este nevoie să calomniezi forța și să-ți pară rău pentru Halil, un bărbat de 40 de ani, și să-l faci sărac și nefericit. Credeți sau nu, dar acesta este adevărul. A acceptat pe Nanuca ca să-i crească fata care, după cât am înțeles, că este bolnavă și a internat într-o instituție ca să poată să fie cu Halil. Poate după ce îi face un copil va proceda la fel, dar pentru bani se face presei. Dacă nu iese de data asta, într-adevăr nu este nimic altceva decât o păpușă sub biciul acelui bârlog rău și lipsit de caracter. Cred că lui Halil i s-a spălat creierul. Putere și curaj și multă încredere în talentul tău spectaculos. Iesi de acolo, te rog, Halil. Acest om însuși nu decide nimic, acest narcisist nu-i pasă de nimeni, nu-i pasă. Nu vreau să cred că iubita lui Halil Ibrahim este o snurcula. Dacă iese matal, nici nu o voi vota pe Halil. Habar nu am ce scriu despre Halil. Halil Ibrahim nu vrea să plecă, are aici soția sa Oznur, și a fost foarte bine pătit de tatăl lui Nanuca pentru a împlini capriciul fatei. Cred că nu există relație de iubire între Nanuca și Halil, numai un Halil Ibrahim ca este perdea pentru a acoperi alte adevăruri, dar asta este potrivă financiar pentru Halil, pentru că e plătit foarte bine pentru a fi clovn și păpeșă. În celelalte zile o bombă a explodat pe diverse canale, și cred aceea bombă a venit să cadă pe netă serie, mai devreme de târziu se va ști cine are bomba aia în mâini. Sila este inteligentă și înțeleg jocul murdar al lui Halil care merge cu femeile care au bani. Se uită doar la interesul lui. Doamne ajută-l pe Sila care a scăpat de Halil Ibrahim și de vrăjitoarele din Emaneti. Acestea fiind spuse, nu o vom urmări cu acest actor fără caracter care este vândut femeilor căsătorite pe bani. Bravo, ați scăpat de murdari, micuților, să-i urăm succes și noroc celui care va avea averea.
Halil Ibrahim nu totul sunt bani în viața exista respect iubire gresesti atât de mult ai făcut un pas trist te-am iubit foarte mult Simarea în serialul sezonul 3 nu vezi pentru că în jocul tău totul pare a fi determinat pentru tine ce să faci si nu se aseamănă cu la printesa frumoasă si deșteaptă si e păcat ca nu te trezești să ti dai seama că ai deja 40 de ani si faci un pas spre viața pentru o familie si gândește-te cât de mult te-am iubit pe tine si pe Sila împreună, sunteți marele învins și este păcat. Întrebarea mea de ce este aici fotografia Sila Seher dacă a murit deja în al doilea sezon acești producători nebuni Caramel și Nazmiye și Halil trebuie să ai puțină demnitate și să nu se promoveze cu cine nu mai este pe coperta rămână Nana Plakti Ibrahim care nu știa ce înseamnă a avea loialitate față de o persoană Halil poate sau nu schimba libertăți în emanet dar cu că nu strălucește cu Nanuca nu va avea public dacă Halil nu lasă viperie manetului și va rămâne acolo fiți în singurul roman care va funcționa în opurul frumoasei actrițe Sila Turcoglu strălucește oriunde el. Dragii prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite asta vouă, dragii noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fi sănătos! Pascali